Salutare lume, m-am întors cu un nou tutorial, acesta fiind la cum să schimbați butonul de start de la Windows 7. Deci, haideți să începem. Deschidem folderul, așa, linkul de download la acest program va fi în descriere. După cum observați, avem 10 start butonuri. Deci, ăsta mi se pare că e cel de bază, da, apoi acesta și toate celelalte, da? Deci, haideți să începem, deschidem Windows 7 Start Button Changer, versiunea 2.6, dăm Yes și acum dăm aici, Select Change Start Button, dăm pe el și eu, de exemplu, vreau pe ăsta, dăm Open, așteptăm puțin. Și uitați, acum am scoate limba, acum stă cu gura deschisă. Aha, deci cam acesta a fost tutorialul. Am uitat, ca să-l întoarceți la cel de bază al Windows-ului, dați aici și s-a întors. Deci, cam acesta este tutorialul.